12 școli, mai sunt câteva finisaje de făcut. A fost odată, ubi copilași. Tu vrea. Ce nu știa, ce nu știa să dea din mâini. Dă-te mai încolo, pic. Dă-te puțin mai încolo. Nu vezi că-s bolnavă? Ce nu știa, ce... Hapsu! Ia uite, bă, băiatul. Numai din cauza ta am răcit. Dă-te mai încolo, că mi-ai aerul, nici nu poți să respir. Moartă coaptă. Numai din cauza demenței tale. Numai de asta. S-a închis, s-a deschis ușa, că nu puteai să ieși pe geam. Știi că am organismul slăbit. Ce ți-ai zis tu? Să mă bolnăvesc? Să mă curăț repede, că mă duc la doctor, parcă văd. Ebola! Febră galbenă, malarie, dar ce ți-e? Ce ți-e de asta? Că nu te interesează. Decât să mă curăț, să mă ce ți-ar mai plăcea ție. Să mă vezi la groapă, să arunci cuță, nici țărână n-ai aruncat peste mine. Ce ți-ar mai plăcea ție să rămâi cu casa și cu zestrea de la mămica? Că mășile de boragic de la mămica, ce ți-am... Doamne! Doamne și măicuța precista, blestemată! Fiu! Uite că am dreptate să fie ziua în care m-ai cunoscut! Ai, tăi! Tovarășe, cu care din noi începi? Cu toate trei deodată. Hai, merge și umple scada cu frișcă. Tovarășe doctor, felicitări! Ai descoperit leacul cancerului. E ceva, o să-ți dea sigur, sigur o să-ți dea premiul Nobel anul ăsta. Am făcut și eu ce s-a putut. Hai, nu fii modest. Nu pot să cred. Marele Mustacinio, aici! Trecurea seară împotriva Braziliei. Cum ai reușit, domnule? Am făcut și eu ce s-a putut. Extraordinar. Tovară și ambasador, astronaut, savant și fotbalist, vă felicit personal pentru salvarea lumii de la o catastrofă nucleară. Chiar dacă, Leana, asta și-ai fi dorit, mai tu n-ai ieșit pe Leana. Felicitări, tovarășe, să nețe tot așa și o să ajungeți în fruntea lumii și în Republica Socialistă România. Felicitări, vreau. Am făcut și eu ce s-a putut. Acum, dacă mă scuzi, nenicule. Du-te la ale tale. Felicitări. Nu-ți-e rușine, tovarășe, vezi o fată din provincie și imediat să îmbrâncești, doamne, și mi-a zis, bă, mică, ai grijă, mamă, unde te duci, că acolo la capitală nu mai împiedicați. Pune mâna și ajută-mă să mă ridic și te uiți la mine așa. N-am văzut așa ceva. Doamne, apără și păzești. De-i fi tu sol, cel amal, m-aș face râul la umbra ta. O sta pe cerul de opal, de-i fi în noapte m-aș schimba. Și acolo unde ești, o viață sta în calea ta, în umbra ta. Pam, pam, pam. Șt, taci. Ne distrăm acum și spune-mi cum te-am căzut cu tronca așa deodată. Eu nu... Nu vrei să mergem să mâncăm o prăjitură împreună, știu, cofetăria aici minunată, nu să mâncăm un cartof. Știu că îți plac cartofii și bem o citronadă cu sifon, nu cu apa minerală. Sau cel mai bine, mergem direct la oficiul stării civile ca să scutim toată perioada asta, că simt ca niște îndrăgostiți ce suntem. Știu că nu știu nimic și o să te învăț, Doamne, cât o să te învăț. Și știu, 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 știu că o să-mi nenorocești toată viața mea. Dar lasă, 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 treacă de la mine, că așa sunt eu, proastă de bună. Hai, tovarășe, hai. Proastă de bună! Așa a fost toată viața. Și ți-ai bătut joc de mine cum ai vrut tu toată viața. Asta e norocul tău, că m-ai cunoscut pe mine. Știi cum se zice? Gunoiul unuia comoară altuia. Norocul altuia. Norocul tău, că dacă nu eram, erai prin șanță acum. Te-a ligeau câinii la gură.
mentușelele sau spune o borcadă de brături pe spate.